Bună ziua! V-am invitat la această conferință de presă pentru a vă aduce la cunoștință faptul că în urma Consiliului Național al PNR din data de 23 mai au fost adoptate niște modificări la statutul partidului care prevedeau, printre altele, ca persoanelor trimise în judecată să li se ridice sprijinul politic referitor la funcțiile deținute în cadrul Partidului Național Liberal. Având în vedere aceste modificări, vineri am avut o ședință de birou permanent local în care persoanele din Consiliul Local, deci cei 5 consilieri locali pe care îi avem în momentul de față, s-au autosuspendat din funcțiile de conducere din cadrul Partidului Național Liberal pentru aplicarea prevederilor statutare. De asemenea, și domnul primar Neamțu Teodor s-a autosuspendat din această funcție. Dacă aveți întrebări... Ce ne puteți spune despre candidatul PNL la alegerile locale de anul viitor, dacă s-a luat în discuție? Nu s-a luat în discuție această candidatură. Există un program pentru alegerile locale de anul viitor, a cărui finalitate, acest program are finalitate în luna noiembrie acestui an. S-a vorbit despre o revenire a deputatului Gheorghe Roman în PNL. S-a vorbit despre așa ceva în organizația Mediaș? În cadrul organizației Mediaș nu s-a discutat niciun nume, s-au discutat niște principii. Protocolul de fuziune dintre PNL și PDL presupunea ca o eventuală revenire într-unul din cele două partide se face numai prin organizația din care a plecat, nu prin alt fel de organizație. De ce a fost exclus consilierul local Dan Radu Păltan? Care au fost motivele? Consilierul local Dan Păltan a fost exclus la propunerea organizației de tineret din care făcea parte datorită unei acțiuni pe care a făcut-o fără a avea aprobarea organizației. Timpul se scurge. Ca și președinte interimar al PNL Mediaș acum, v-ați gândit la o eventuală candidatură la primăria Mediaș? Nu, am exclus din start această candidatură la primăria Mediaș. În urmă cu 2-3 săptămâni am avut și o emisiune la Nova TV în care am spus că exclud orice participare a mea la orice funcție aleasă, consilier local, consilier județean, primărie. Deci nimic nu vă mai face să vă gândiți? Nu. Am spus și atunci, am o anumită vârstă, avem tineret foarte bun, dorim ca tineretul să meargă, să facă ceea ce trebuie. La ora asta există cineva în PNL care să-și dorească să candideze în 2016 pentru postul de primar? Nu am cunoștință. În ce măsură credeți că este afectată imaginea partidului la nivel local, să zic, în urma acestui scandal cu gospodăria comunală, cu consilieri, cu primarul care s-au autosuspendat din funcție? Bineînțeles că imaginea partidului este afectată. Deși dacă este vorba să-mi expun o părere personală în ceea ce privește trimiterea în judecată a consilierilor locali, referitor la o finanțare pe care ai făcut-o pentru o unitate unde ai vrut să devii acționar majoritar, nu mi se pare extraordinar de sustenabilă acțiunea făcută și trimiterea lor în judecată. Credeți că în contextul ăsta spuneați că nu e sustenabilă măsura, dar totuși s-a ajuns la ea, mai este tentant sau ofertant pentru tine să intre într-un joc politic care, uite, poate să-i trimită înspre asemenea capcane, să le spune? Știți cum, părerea mea că tinerii pe care îi avem sunt tentați și își doresc să devină consilieri locali pentru a arăta că se poate și o alt fel de activitate. La nivelul formației, veți rămâne dumneavoastră ca și președinte interimar o perioadă mai lungă sau o să fie alegeri pentru funcția de președinte? Deci se estimează că până în 2017, când va fi o singură conducere a Partidului Național Liberal în toate organizațiile, atunci vor fi alegerile.